Bună ziua! Da, suntem înapoi, am revenit. Am fost ieri aici pe Victor Brauner, da, și anticipam că se va întâmpla o golăneală, să zic așa, îmi scuzați termenul neacademic. Noaptea ca hoții, cel care e acolo în imagine, să înțeleg că a trimis azi noapte, noaptea ca hoții, de la administrația străzilor, mă, altă treabă n-aveți, sau mă rog, dacă tot n-aveți de treabă, trăiască, dacă tot n-aveți de treabă, mă, oameni buni, hai mă să le tăiem pe astea cu totul. Au venit azi noapte și au tăiat bannerul de aici, au fost surprinși de Poliția Locală Sector 3 și evident că s-au ales și cu plângere penală și cu dosar penal pentru distrugere, că au venit să distrugă aceste bannere pe care noi le-am plătit. De ce? Pentru că sunt pentru informarea cetățeanului. Trebuie, orice înseamnă administrație publică, trebuie să avem în vedere și partea de comunicare. Da, să spunem oamenilor și ce? Adevărul este că acești țevi nu folosesc nimănui la nimic, dar primarul general vrea neapărat să le țină aici, nu ne lasă nici măcar pe noi, că dacă dânsul nu poate să le dea, asta înțelegem, știm, cunoaștem treaba asta, dar nu ne lasă nici pe noi să le dăm jos și repet, nu vreau să-l supăr, n-am nimic cu dumnealui, n-am nimic cu dumneavoastră, domnul, nu mă interesează, nu existați, dar ne încurcați rău aici, aceste țevi ne încurcă rău de tot la circulație, la aspect și nu folosesc nimănui. Dați-ne așa pe o hârtie, primărie sector 3, dați-le voi jos și ni le duceți acolo și noi ne ocupăm în câteva ore să rezolvă problema. Și vă punem în continuare, nu facem live-ul atât de lung, vă punem în continuare să vedeți cât de tare ne încurcă și cât de îngust este trotuarul din cauza acestor nenorocite de țeve care, repet, nu folosesc la nimic. Vă doresc o după amiază cât se poate de plăcută.